Ok, bun. Mai aveam o filmare cu o introducere care a fost filmată pe drum. Da, am grijă și de mașini. Dar am șters-o din greșeală și deci, până la urmă, mai explorez cu tata odată Cârloman. E un pic de mers. Ce? Colo! Dealul! Poză făcută. De mais. Încerc să cât mai... Poate Știu. Da, știu. Aia era și ideea. Cred sau nu. Eu am crezut că am ieșit cu tine, dar am ieșit cu oare. Era odată asfaltat acest drum? Nu, că arată ca și cum... A fost piatră de aia. A, piatră. Ok.
Care? Am prins. Eu să mai vin mașini de jos. Par să aibă idei de a ajunge măcar până aici. Încă prima fază. Ok. Și eu vreau să ne ducem un pic în partea aia. Bun. Acum am făcut câteva poze care nu mi se pare întâmplătoare. Nici nu am șterg. Mă curios de asta, nu știu. Să vedem, nu încep să merge ăla. Da, nu. Ah. Ok, nu știu dacă am filmat mai devreme, dar am stabilit acolo, foarte mult soare, că o să mergem lejer în direcția asta și am văzut ceva acolo. Ce? Păi da, acolo mă duc. Acolo mă duc. Și așa am ajuns la scenă. E mai sus decât alte lucruri. Acum trebuie să cobor. Da, înapoi la zona principală. Continuând, este un copac cu o gaură. Aia e tot. Banc. Ok. Trebuie să ne dăm un pic. Pentru că tocmai a trecut cineva cu motoreta. Iar filmai? Da, iar filmam. Da, a zis că mi-a băgat pula. Ce? Mi-a băgat pula, nu el cu motorul mea. Deci atâtea că ai fost. Video cum mi-am băgat eu în motoreta lui. Da, probabil o să am. Da, oricum nu fac. Da, de făcut bani de pe acest video oricum nu fac, deci... Da, dacă dă jos videoclipul, pățești. YouTube-ul. Dacă dă jos YouTube-ul videoclipul că ți-ai băgat tu în ăla... Na. Case. Multe case. Copacii ăștia sunt foarte gălbui. Îmi place. Nu prea am ieșit ce vreau, eu dar început. Când? Da. Se duce destul de repede, destul de abrupt, nu repede, în jos. Deci, da. E interesant. Hai să continuăm. Nu știu dacă apare pe cameră, dar este extrem de portocaliu acolo jos. Arată că am împădurit în direcția aia.
filmez, by the way. O bucată de deal relativ vorbind impozantă. Nu? Partea asta a dealului. O mică zonă liberă de copaci. Se vede mult mai clar cât de abrupt este. Ok. Zone noi. Văd ceva interesant acolo. Să investighez oare? Da. Ok, atunci. Ce o fi oare legat sau pictat pe acel copac? Pare a fi o zonă un pic mai ușoară. Un pic mai ușoară. O secundă. Ok. Am ajuns la copac. Mi-am dat seama ce scrie acolo. E cam tot. Arată foarte interesant acolo, sub copaci. Ar merita o poză. Ochiul vede mai bine decât... Numai că trebuie isă. Da. Da, la ochi se vede extrem de frumos, dar la cameră se vede extrem de gri. Măcar la camera mea. De aici, de pe telefon, se vede foarte, foarte gri. Rădăcinile alea arată foarte interesant. Și este o bruscă și abruptă cădere aici, care ar trebui evitată pe cât posibil. Wow! Încă o zonă frumoasă, făcută în principal cu ajutorul rădăcinilor acelui copac. Și drumul continuă în direcția asta. Probabil nu o să mai merg mult, pentru că nu vreau să mai mergem mult. Dar, în general, foarte frumoasă zona. Cât de mulți mici copăcei aici. Nu? Te spun ceva? Dacă vrei. Este foarte frumos. Mulțumesc. Copacul ăla arată ca și cum aproape au căzut deja. Bine s-au auzit. Zonă de frunze aici. Camera probabil le vede mai mult maro, dar ele de fapt sunt toate portocalii. Încă o zonă. Deci mai mergem. Acum filmez din nou, da.
Mai mergem sau finalizez clipul și ne întoarcem acasă? Finalizează clipul, dar nu ne întoarcem acasă, mergem în partea ailaltă, ziceam. Dar deja e 5. Mergem un pic și în partea ailaltă și fain. Ok. Când ajung într-o zonă în mod special frumoasă, o să finalizez videoul. Ok. Și așa, voi termina clipul aici. Vă mulțumesc că ați vizionat și o să mă duc acasă.